m-am gândit să deschid un canal de YouTube cu toate. Vreau să vă arăt două chestii în Minecraft. Vreau să vă arăt cum să vă... cum să colorați armura. Mai întâi să-mi fac și eu. Și vă va arăta încă unul cum să faceți... cum să aveți Minecraft-ul. Cum pot să vă zic eu? Cum pot să vă zic eu? Nu știu cum să zic. Cum să stați cu prieteni pe Minecraft fără să încărcați o aplicație. Mai întâi vă voi arăta cum să lăsați. Deci eu nu știu ce am dar am o versiune care nu are deblocate texturile. Nu văd pe creativ. Ce? Din textul pack. Da, am văzut ceva acum. Game, așa. Play. Hai să facem o nouă lume. Dacă știți, să mă scrieți în comentarii cum puteți să setați Minecraft-ul în română. Dar am căutat eu toate posibilitățile, dar nu mai atât. Uitați, suntem în Minecraft. Bun. Uite, avea nevoie de o găleată. Orice armură, da, de piele să fie doar din asta. Deci eu iau un tricou. Luăm un colorant, de exemplu, eu iau colorantul galben. Cogobins. Sau orange. Orange, da, e orange. Și luăm și niște apă. După aia punem găleata, apa, colorăm apa și apăsăm cu armura pe apă. Așa. După cum vedeți, avem o bluziță portocalie, dar seamănă foarte mult cu cea. Hai să facem încă una, să o colorăm. O vom colora de data asta cu gri. Gri o fac. Uitați. Peter Turnic. Uitați, este neagră. Și așa vă colorați, dragii mei, armură. Iar m-am promis cum să te joci cu prieteni, cu Mica, fără să... Ce asta? Server is full? Nu știu ce server am, n-ai pierdut acolo. Cum să vă jucați cu prieteni fără nicio aplicație? Dați Word și Friends. Ar Friends, vă trebuie mai și password, port. Lăsați numerele astea. Serverul meu este de a mea. Scrieți de a mea dacă vreți să mă contacta. Vreți să vorbim pe Minecraft, să ne jucăm. Și serverul mea să fie Word. Ok, saving. Puteți să puneți, lăsați numele de voi, spuneți de-a mea și puneți Word. Da. Păi, ați văzut cum este, vă mai scriu o dată în descriere vos cum să vă mai zic cum să jucați Minecraft cu prietenii. Da? Dacă n-ați ținut minte. Mai repet o dată. Lăsați numerele de vot. Te duceți aici. Puneți acolo cum am arătat aici. Scrieți de-a mea. Sus unde v-am zis. Și scrieți sus la server name Word.
Da, vă mai scriu o dată în descriere cum este serverul, dacă cumva uitați. Eu nu prea am în memorie, adică nu pot să țin minte ceva. Da, nu pot să țin minte nimic. Nimic, absolut nimic. Ok, cu cam atâta a fost cu videoclipul nostru de astăzi. Știu că m-am încurcat la cuvinte, dar nu mereu ce să zic. Sper că v-a plăcut. Vă recomand versiunea 1.0.4.1, dar puteți să luați altele care toate texturile sunt deblocate. I-am luat-o pe cea mai nașpa, deci trebuia să ia de pe APPVN dacă știam. Dar se încarcă greu de pe APPVN. Deci, să folosiți modul. Vă recomand Minecraft Story Mode. După cum vedeți, aici sunt toate skin-urile. Uitați, vânătorul ăsta, Gabriel și ăsta. Toți, uitați-vă. Story Mode Skin Pack. Uitați, scrie Story Mode Skin Pack. Da, uitați, aici avem. Am doar 4 aici. Ai, da, de ce nu-am pus ăsta? Și pe ăla, și pe ăsta. Dar să tot skin drăguțe. Nu uitați. Eu arăt așa și mă cheamă Steve. Jessie. Da. Ok. La revedere.